Alo, știi cu cine vorbești, nu? Poftim? Sei că te sunai să vorbesc cu tine, vorbesc frumos, știi cu cine vorbești. Păi nu știu dacă îmi spui. Îmi lăsați comentariul și să știi că sunt locuri libere la Jilava. Mâncați-și pula ta, dar tu nu boși că eu eram beat acolo, eu mă știam ce vorbesc. Deci așa după tine, că ești polițai, că știi cu cine vorbești, nu mă stau, eu să te întreb așa, tu văzuși că eram beat în videoclipul ăla. Eu dacă eram beat, eu măcar eram beat, dar tu, ca om, ca polițai, știi tu, așa mintea ta în capul tău. Nu te gândești așa un pic, bă, ăsta e beat în pula mea, lasă-l, e beat acum. Mă văzuși beat și gata, să știi că sunt locuri jibile la Jilava, că nu știu ce, că mă ameninți. Nu te ameninți, frate, eu nu te sunai să te ameninți sau să vorbesc frumos cu tine ca om. Ia spune acum părerea ta. Ia zi-mi cine ești, că nu te cunosc. Bă, cine sunt, auzi, nu că cine sunt, spusai cine sunt pe Facebook, intră pe Facebook, miță-mi ai, nu că cine sunt. Vină cu poliția la mine acum dacă ai ceva cu mine, ce-ți făcui eu ție? Spune-mi ce-ți făcui. Nu că cine sunt, dacă sunteți polițai în pula mea, știi și sânge în pulă. Ai sânge în pulă, vină aici așa la fratul sau la Vili. Da. Că bă, pe Facebook, nu te înjur, auzi, nu te înjur, nu-ți făcui nimic. Bag pe Facebook acum să vadă toată lumea. Păi tu ce pula mea comentezi la mine pe Facebook? Că vorbi eu, îți făcui ceva, m-am luat de nevastă ta, i-am dat la buci. Mă comentezi tu la adresa mea. Băi, nu că cine sunt, nu mă lua cu cine sunt, auzi, vină cu a. Nu te iei de mine, n-ai cum tu te iei de mine. Înțelegi? De mine nu te iei. Înțelegi? De mine nu, bă, de mine nu te iei, n-auzi, de mine nu te iei, că te mănânc, te jupoi. De mine nu te iei. Înțelegi? Nu-ți făcui nimic să te iei tu de mine pe Facebook. Că nu sunt în pula mea un fraier și un prost. Să te iei tu de mine, că mă văzuși beat pe Facebook în pula mea. Bă, omule, nu că nu folosești Facebook, n-auzi că te cunosc dintr-o mie. Vino cu ăla, fratul sa. Vino aici de te în pula mea.